Unul lung trebuie, unul mare. Așa. Hai să văd. So. Oh, habar n-ai. Hai, trage-l frumos cum știi. Împărte de urechi, că atunci merge mai bine. Așa. Ai văzut? Na, mai e unul. Așa lung. Good. Bag în gură. Așa. Și împărte de urechi. Așa. Și trage. Ai văzut? Super. Bravo, ai văzut? Merge? Nu mai. Ce? Nu mai vreau. Nu mai vreau. Ok. Pa, pa. Papa, te-am așa un... Play.